Bun găsit, doamnelor și domnilor, este alertă de atac iminent în toată Ucraina. Rusia ar putea declara astăzi în mod oficial războiul. Vladimir Putin a convocat Consiliul de Securitate într-o reuniune extraordinară la o zi după ce a acuzat Kievul de acte de terorism. Și discutăm pe această temă cu Ion Petrescu, analist militar. Bună ziua! Rămâna, mulțumesc frumos pentru invitație. Ce ar însemna asta, în mod concret? Păi, în primul rând că anunțul oficial de la Moscova este că este o ședință de rutină a organismului condus de Vladimir Putin. În al doilea rând că situația de pe frontul de est este ca în primul război mondial și într-o parte și în alta trupele stau în tranșe, iar ofensivele reluate la scară mică în partea de est a Ucrainei se lovesc de rezistența de apărare ucraineană și ca atare pierderile militarilor ruși sunt zilnic mari. S-a ajuns la 1000 de militari morți pe câmpul de luptă. Asta cu urmarea ambiției ca până la 9 mai să fie cucerită localitatea Bahmut pentru a arăta simbolic, moral, că iată, Federația Rusă totuși înaintează pe câmpul de luptă. Ar însemna, dacă este făcut acest anunț, domnule Petrescu, faptul că oriunde în Ucraina, care este un teritoriu foarte mare, da, oriunde, inclusiv la granița cu România, da, se pot întâmpla lucruri care au fost mai degrabă specifice zonelor mai apropiate de Federația Rusă. Să vedem scene precum cele din Bahmut, nu? Sau precum cele de la Azovstal sau din Bucea. Este posibil acest lucru? Au rușii capacitatea și în ceea ce privește dotările să poarte o bătălie pe tot teritoriul Ucrainei, inclusiv în orașele care erau considerate mai sigure până acum? Întrebarea dumneavoastră este justificată. Realitatea de pe câmpul de luptă arată că, pe de o parte, singurul avantaj al forței expediționare ruse în Ucraina este vorba de un număr de militari superior celor care activează în apărarea frontului de est din partea Ucrainei, nu se vede încă concretizat în succese pe câmpul de luptă. Pe de altă parte, ucrainienii primesc, e adevărat cuțărită, dar primesc tancuri, vehicule de luptă ale infanteriei promise de aliați și își constituie batalioanele de blindate cu care ar urma, probabil undeva în economia începutului verii, să declanșeze mult așteptata contraofensivă. Trebuie însă să fim realiști, dispozitivul militar rus din partea de est a Ucrainei este puternic, iar în sud sunt doar două direcții unde ar putea să fie contraofensiva ucraineană. Fie pornind de la sudul orașului Zaporojie spre malul nordic al Mării Azov, fie pornind din sudul orașului Kherson pentru a ajunge la granița de nord a peninsulei Crimeea. Dar pentru asta trebuie constituite grupări de forțe care deocamdată sunt doar regrupate și așteaptă tehnica de luptă modernă pe care Statele Unite ale Americii, Marea Britanie, Germania, Franța, Spania, Italia le-au promis ucrainenilor.